Bun, au venit băieții să mă lege la internet. Am așteptat 2 luni și uite că au venit. Aici se lucrează, băi, nu glumim. Au făcut gaură aici și mai fac acolo. Cred că vor să intre pe sub pământ cu ceva, să iasă aici. Sunt curios. Deci nu strică nici gazonul, nici strada. Sunt curios ce o să facă. Da, e clar că o să intre pe sub pământ. Ce tare. Șase metri între găuri. Da, aici e fibra. 6 metri până la prima gaură. Încă 6 metri până la 2. 6 Meter, ne?
to może całe będzie. Da? Și acum Ja. Die Erschütterung, ne? Це Wieder besser Boden, ne? Schön schattig hier. Sehr schön saftig. Zurück, ne? Ja. 10 Tiefer, man kann auch mit dem Bummel gehen. Kannst mir immer mal ein Stück abreißen von der Klebeband. Ja. Gata. Dość porządku.
curat. Frumos. Nici nu se cunoaște că au lucrat azi. Da. Asta e. Fibra e în casă.